Deci v-am spus, în mare nu fusese nici în război, încercați fiind niște echipe de astea de jefuitori, să spunem că așa trimiteau români sau satele astea care să scoată material lemnos sau material de construcții din Rusia, în Uniunea Sovietică, să îi depoziteze undeva prin Spania sau chiar în America de Sud, însă, din câte am văzut eu, nu prea a avut să succes. Abia, să spunem, situația asta de când și-a ucis fetița, îl scosese complet din minți, și făcuse aceste defrișări, cam era Mesenchevici și făcuse mituirile astea. Ea, cum am spus aici, în bloc, mituiseră complet, eu eram, vă spun, de 2 ani jumate, săreau la bătaie familiile astea, Moraru, de jos, încă o dată, repet, părinți, deci Moraru ăla criminal, nu era șofer, avea numai antifaz, nu era nimic, absolut nimic, nici șofer, era un casnic, mama casnică, primeau tot așa bani din alte părți și o făceau pe securitate. La fel era la Victor Ionescu, deci mama nu prea mergea la serviciu, cea că e bolnavă, nu aveau nimic, erau supraticăloși, copilul tot așa supraticolos, am spus cum semăna cu acest Eugen Țurcanu, și la familia Macovei, vă spun, Macovei avusese 14 ani de închisoare, da? Deci de lapidase uriaș, nu mai știai să facă, au făcut numai 2. Deci Macovei, contabilul Macovei, care trecea serios după aia, și la fel și Ionescu, Victor, au pușcării toți. Deci ăștia erau oameni lui și mituiți să facă scandal. Când eram, să spunem, de între 0 și 4 ani.